Elevii participanți sunt în număr de 268, care vor fi însoțiți de 45 de profesori, un profesor din fiecare județ, dar din București vor veni mai mulți, pentru că lotul Bucureștiului este mai mare, sunt 30 de elevi. În principiu, calificați, avem un singur elev pentru fiecare ciclu școlar, adică la clasa 5-a e un elev, din județa 6-a 1, 7-a 1, 8-a 1. Dar de ce sunt mai mulți? Pentru că sunt și elevi care aparțin minorităților. Deci sunt județe unde există câte două locuri pentru fiecare clasă, acolo unde sunt minorități. Iar la București există locuri pentru minorități în funcție de sectoare și de școlile unde sunt astfel de elevi. Membrii Comisiei Naționale sunt în număr de 35, alcătuit acest lot din inspectorii de limba română din toată țara, la care se vor adăuga 14 profesori de limba română din județul Vâlcea, numai pentru proba orală, comisie pe care am realizat-o împreună cu reprezentanții Consiliului Consultativ al Catedrei Inspectoratului Școlar la specialitatea limba română.